Meditații pentru a-ți vindeca viața, de Louise Hay. Sunt o ființă strălucitoare de iubire. În centrul ființei mele există o rezervă infinită de iubire. Aceasta este inepuizabilă, așa că nu trebuie să fac economii. Îmi pot dărui cu generozitate iubirea, știind că aceasta este contagioasă și că se va întoarce la mine multiplicată. Cu cât dăruiesc mai multă iubire, cu atât mai mare este rezerva de iubire de care dispun. Am venit în această lume pentru a dărui iubire. Când am ajuns aici, eram plină de iubire. Chiar dacă voi dărui din ea întreaga mea viață, atunci când voi părăsi această lume, voi avea aceeași inimă plină de iubire și fericire. Dacă doresc să mă bucur de iubire, tot ce trebuie să fac este să o ofer. Iubirea este una cu mine. Iubirea pe care o dăruiesc este iubirea pe care o primesc. Dacă mă iubesc și mă accept necondiționat pe mine însămi, aici și acum, cu toate așa zisele mele defecte și slăbiciuni, îmi este la fel de ușor să iubesc și să accept necondiționat și pe ceilalți oameni. Atâta timp cât îi pun iubirii mele condiții, înseamnă că nu sunt liberă să iubesc. Te voi iubi dacă înseamnă că nu te iubesc deloc, ci doar încerc să te controlez. De aceea, învăț să mă eliberez de nevoia de a-i controla pe ceilalți oameni, permițându-le tuturor să fie ei înșiși așa cum își doresc. La urma urmelor, cu toții ne luptăm pe calea aleasă, încercând să facem pace cu noi înșine și făcând tot ce ne stă în puteri, ținând cont de nivelul nostru actual de înțelegere, de cunoaștere și de luciditate. Cu cât numărul celor care se vor deschide în fața iubirii necondiționate va deveni mai mare, cu atât mai ușor ne va fi tuturor să ne conectăm cu noua putere spirituală care se trezește în noi și care ne stă la dispoziție. Vizualizez acum o atmosferă generalizată de bunăvoință și iubire care acoperă întreaga planetă și care ne ajută să ne transformăm conștiința și să trecem de la frică la iubire. Și așa este. Mulțumesc!